Vă salut, fraților, și bine v-am găsit la un nou episod de pe Bandero Carpatia. Eu sunt Taker, iar înainte de acest clip, fraților, vreau să vă rog foarte mult să nu uitați să apăsați pe acel mic buton de like dacă vă place ceea ce fac și să nu uitați de un follow pe Instagram, Raven Tăcapără, îl aveți în descriere și în comentarii la pin-uri, bineînțeles. Ne apropiem de 400 de followeri, iar mâine urmează un giveaway pe pagina de Instagram cu un cont de nivel 95 cu 15 euro pe România, așa că vă aștept. Bun, avem azi la prestare un lican de nivel 61 forță, mai forță decât ăla de data trecută. Dar înainte de toate, fraților, o să avem parte și de un case opening de aproximativ 50 de cufere aurii, argintii și un cufăr auriu. Sunt curios să vedem cu ce ne poate surprinde aceste cufere. Așa că nu uitați și voi de un like, fraților. Dacă ajungem la 100 de like-uri, o să mai facem case opening-uri. Pregătesc un case opening forță pe Carpathians și v-am zis, cred că o să ne apucăm din ianuarie de Tiger Ghost. Bun, hai să începem prin acest... Bă, dar eu nu știu de ce unele cufere gen pot să... Nu le ai șansă la magazin personal și la alte nu. Bun, hai să începem cu astea 20 prima oară, din care luăm 10k, perla albastră, papuși de vânt. Bă, ăștia, papuși ăștia de vânt chiar sunt ok, dar ceva nu-mi place mie aici. Hai să verificăm și baba prima oară. Ar că am trebuit verificată, sincer să fiu. Să fac rost de 1, ok. Am auzit că sunteți clar văzătoare. Ceva noroc, ok, bun, deci avem ceva noroc. Umbra e ok, noaptea on, pentru că îmi place mult mai mult pe noapte. Nu știu de ce, mi se pare un design de 100 de ori mai fain. Și na, e doar părerea mea, boșilor. Hai să continuăm. 10k, pietre lucioase, bless, 10k, licoarea înțelepciunii, băi, cam fără cărți ajutor, un vrăjite cu plus, bun, băi, asta cred că e decent, deci un vrăjite cu plus chiar e decent, având în vedere că 10 cufere sunt undeva la un 1, na, bun, hai să începem și cu celelalte cufere, cufărul ăsta 700k, 500k, astea sunt cufere de vară, măi. Am înțeles, scoică, 500k, cor prețios, inel pe 7 zile, ești nebun, scoică, încă un cor, încă un cor prețios, 3 cor prețioase, mamă ce drop bun au avut astea, 700k, bun, pe în cazul ăsta hai să punem și noi nebunia asta, a, dar asta e inel cu... 3XP 20, 6 de aproape împotriva ninja, 30%. Mamă, forță inelul ăsta, băi, deci e chiar genial. Foarte, foarte bun. Avem și șansă la antice. Onyx rar, tăiat, rubin rar. Și aici avem un jad tăiat. Și avem o șansă să facem un rubin antic. Ok. Băi, e destul de bine. Hai să vedem. Hai și eu am un rubinul. Bă, ce... Ce porcărie. Bun. Mă mai avem și pe ăsta auriu și haide mă să vedem și inel teleportare. Bă, ce panoramă. Hai să facem și noi un set și după o să testăm și acest lican la capacitățile lui maxime. N-aș fac cu setul, sincer. 8-8-8. O să fac 7-7-7. 1-2-3-4. 1-2-3. Asta nu cred că merge ca lumea. Hai să scot. Stai așa. Și a trebuit să fac 7-7-7. 5-5-5. 4 ăsta, haide mă. 7-7. Mamă, ce nașpa mi-a dat-o acum. Mi-a dat-o urât. Și nu cred că mai am cum să fac. Sau ba da. Un fix 300, am avut noroc. Și din care luăm experiență incredibil. Bun. Băi, cam atât și cu drop-ul ăsta. Hai să mergem puțin. A, de fapt, să iau și Bambi-ul. Să mergem puțin la mai mult vin fiert. Ok. Re-întânăr. Bun. Vreau să mă duc până în pădure ca să văd damage-ul. Am mai testat ieri un lican foarte mișto, fraților, care e încă la vânzare la un preț super bun.
pe Carpathians. Și sunt curios și de acest lican. Nu are Calu față de acel lican care avea Calu. Dar avem alchimia mitică, rubin clar, diamant opac, onyx opac, jadu full clar. Deci foarte, foarte mișto. Acum, na, ce să vedem, mai avem safirul și granatul care oricum nu sunt importante, dar s-ar fi văzut la damage în plus. Avem pe acest lican în felul următor: ghiare 44, puterea focului plus 7, deși nu e metin aici. Armură 1K 50 atac, coif sfânt plus 9, 15 foc, vulturi imun 12 putere, cred că ar fi trebuit cu 12 dex aici, cred că ar fi ajutat mai mult la lican, dar na. Brățară 10 foc, 10 pătrundere, 3 daune. Cercetea Banos plus 9, 20 drop, 20 vampiri, 20 animale, foarte mișto. Colier de lemn plus 9, 1500 PV, babuși de bambus, 1500 PV, 5 critică. Talisman de foc plus 4, 20 pământ, 15 gheață, apărare plus 4%, 25 insecte. Băi, forță. Hai să vedem cât dăm. Avem și setul cu int, adică cât de cât. Setul cu int, Razador nivel 42. Ups, stai că aveam mantle aici. Asta nu e cum să te obișnuit. Bun. O să încerc prima oară fără site, ca să vă arăt cât dă contul. Chiar sunt și eu foarte curios. Să băgăm critici pătrunderi. Apă de pătrundere, ok. Avem Eliu. Și dăm un felul următor. 8K doar. Bă, 8K. Deci dă mai tare licanul. Dă mai tare licanul din clipul trecut? Băi, Miramaș. Wow. Și nu pot zic că am vreun lip sau ceva. Eșarfa de 22 cu beta plus 9. Stai să văd dacă e vreo diferență dintre inelul ăsta și medalie. Nu, e tot la fel. Deci 30 daune fizice. Nu, mi se pare tot la fel. Pentru că ăsta are 30 mobi. Tu, e la fel, nu? Bă, fraților, stați așa puțin. Da, e fix, fix pe fix la fel. Mai avem mânușe 7 zile pe cont. Poate că nu e alchimia full. Dacă ar fi alchimia full, mai mult ca sigur ar trebui să fie alta situația. Da. Bă, nu mă așteptam la lucrul ăsta. Oricum, mai avem aici în item shop încă un mistres cu Manny, gheară cu 49 medie, multe flori liliac. Hai să vedem pe aici. Deci mai facem noi rost. Avem 199 DGT-uri. Obiectele mele 0, deci nu avem nimic aici. La depozit. N-avem nimic nici aici. Biologul. A, s-ar putea că licanul celălalt să fie avut și biologul oricum terminat. Biologul îți pare că nu cred că e început, dacă nu mă înșel. Plus calul care ajută extraordinar de mult. Dacă mai găsesc încă un metin, o să văd și cu site-ul. Dar nu cred că o să crească chiar în halul ăsta de mediu. Calul a ajutat foarte mult. Alchimia terminată ar mai fi ajutat. Dar astea sunt lucruri care se fac. Pertoan, mie chiar îmi place contul și vi-l recomand, fraților. Două secunde să vă arăt și pe schimbă, pentru că are și conturi de chop, dacă nu mă înșel. A, ba nu, n-are cont de chop, pardon. Asta e doar licanul exclusiv așa. Avem încă un depozit de 15 cu metale, multe metale, deci chiar mai avem metale, sucuri, metale. Aici mai avem un FMS cu 31 medie, magazin personal, permis de trecere, niște șarfe, încă un metal, deci au fost deschise multe cufere pe acest cont, critici pătrunderi, mai sunt niște zeuri. Manti e dotat, mă, n-am ce zice. Chiar dotat contul.
Dar mi s-a părut așa puțin dubios că celălalt cont, bine, mi se pare că avea ghiare mai puternice, dar cam atât, dă mai mult cu legendara, după cât poate să ajute un cal. Deci calul militar, nu mă așteptam, rata de drop e cu 5% mai mare pentru că am fost la babă, ok. Foarte bine. Știam eu că o să mă ajute și baba la un moment dat. Ia să schimb ceașul pe aici, pentru că ieri l-am o zodiac plus 9. 37, mamă, 90 de uni. Zodiace plus 9, băi, sunt la prețuri, bă, decente. Deci chiar super decente. Pe Carpate, am spus Tiger, pe o nebunie, dai 200 de uni. Dar, ia uite, moment de 85 fix pe fix. Ia uite, arc 52 medie, 7 metri, what the fuck. Băi, ești nebun. Bun, hai să bag și un site. De data asta băgăm. Aole, stai așa. Și contul ăsta mai are și, bine, dar asta cu viteză de atac și șansă de schivă, nu cine știe ce, cu lupul indigo. Dar avem 127 int. Și acum sper să ajungem, eu zic că ar trebui să ajungem undeva la 10k, măi, sincer. Hai să vedem. 5k. 9k. Cred că ar trebui să vedem 9,5. 9,7. Hai mai, nu vedem un 10. Dar ar trebui să vedem un 10 critic acolo. 9,1. Adică dau 5 destul de des, normal, la 9,8. Cu site, băi, e un damage bun, deci nu are nimeni ce să conteste. Dar mă așteptam la puțin mai mult, adică nu ne fac că mă așteptam la puțin mai mult. Dar mi-am dat seama că unele lucruri chiar contează enorm. Deci unele lucruri chiar contează enorm. Și bă, hai să mergem și noi acum că am văzut lucrul ăsta. Pentru total, mie mi se pare un cont super bun, oricum, fraților. Doar că am realizat și eu cât de mult ajută un biolog, cât de mult ajută un cal armat, cât de mult ajută safirul și granatul, care sunt irelevante teoretic. Dar na, ți aduc șosete, hai să vedem și noi. Și 30 caiang. Bun, bă, fraților, cam ăsta a fost și cu clipul de azi. Eu am fost Taker. Dacă aveți și voi nevoie de o prestare de cont, de server, de o intermediere, orice altceva, mă găsiți pe Instagram Raven, că apară unde vă aștept cu un follow, pentru că ne apropiem de 500 de follower, iar de Crăciun o să am un giveaway, forță pentru voi, v-am pupat. Ciao, ciao.